Dar ce faceți? Filmez. Filmați sau? Filmez. Hai că le duc pe acolo, hai să se puște bine. Mama, că nu știu ce a zis. A zis să o sunați, poate. Da? Așa a zis? Da. Ok, o să sun. Nu, nu, nu. Antonța, să nu le lași. Mami, vezi că costă 10 lei. Da, nu am. Nu te mai duci acolo. Ana! De ce ai făcut asta? Ușor, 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 Ana. Nu te prindem! Prinde-le bară, repede! Ușor, Ana. Hai că te așează mama și pe tine. Un pic. Oprește-te. Oprește-te să se așeze și ea. Da? Hai, și te ții bine, da? Urcă-te și tu. Hai, mama! Te rog, ține-te de două. Hai că le dăm tare de tot. Ține-te, uite, vezi? Hai, hai, urcă-te tu și... Urcă-te și tu, partea asta. Hai că vă dau eu, vă dau... Haide. Haide, dă-te într-un fel. Hai, Ana, și tu pui. Bravo, Ana! Hai, amândouă! Hai, amândouă! Hai, Ana, du-te cu Naomi. Hai, Naomițu, dă-te pui. Bravo, bravo, Naomi. Stai, ușor! Hai să dai sau ce vrei să faci? Vrei să o lovești neapărat?
Da, poți? Dar nu chiar Mami, că ne frică de înălțime. Mami! N-are de ce să-ți fie frică. Măsușor, la discuție. Ana! Știi unde e? Ana! Trebuie să la ăia acolo și să joace fotbal. Că tot să-l bage cineva în echipă. Îl iau mă, Da, l-am văzut. Îl iau și vin mai devreme ca să apuc terenul. Să filmez primii pe teren. Poate să joace. Mi-e doar așa să-i fac și poze, să-l filmez. E mișto să aibă amintiri cu el. Știi, dai pe pauză, nu? Da. Dar de ce nu băgați în buzunar? Ce? Ăla. Păi vreau să te filmez. Să-i dau lui maică-ta o filmare cu tine. Păi nu puteți să-i dați De ce? pe internet? Nu. Eu De mama n-are de primești. Cum? Dacă ai trimit o poză cu mine, nu o primește, nu? De ce? Că n-are de ăla pentru că ăla de... Păi eu pun pe CD-ul. Așa, ușor, ușor, ușor. Salut! Salut! Păstrează și un loc acolo. Wow! Wow! Mamă, mi-e frică! E frică la Eu mă dau jos. Da. Păi și ție ce frică? Hai, bine. Nu te duci că te fierbi. Hai, urcă-te. Hai să te punem panica pe bară. Și stai agățată cu picioarele. Hai, mă, nu fie frică. Da. Așa. Stai puțin. Mai vrei? Hai că mai vrea asta, micu. Te ții de bara agățată, da? Așa. Așa. Cu picioarele. Ioana! Hai singur. Oprește un loc acolo. Ai văzut că ai făcut singur. Bravo, Naomi, ești ca maică-ta de curajos. Mămicuță. Vezi ce nu aveți pana Maria? Mămicuță. Da. Da. Ia mă, na, filmează tu. Da. Da.